Pe drumul de la Ierihon trece Iisus cu mare gloată, dar la o margine de drum stătea un om bătrân pe o piatră. El era orb, precum se vede, la oameni le cerea de milă și acolo în arșiță și ploaie dădea ceva vreunul în silă. Și omul stând pe piatra caldă, picioarele atârnau în praf. A auzit venind departe, parcă o gloată de nuntași. Un copilaș stătea alături și i-a șoptit cu glas subțire: în fruntea unei mari mulțimi trece Iisus pe lângă tine. Atunci, orbul Bartimeu, care auzise de Iisus, de un toiac se sprijini și abia se ridică în sus. Deodată vocea lui pierdută se auzi printre suspine: Iisus, Iisus, Fiul lui David, te rog milă să ai de mine. Dar mulți care îl cunoșteau s-au ridicat asupra lui și l-au certat, i-au spus să tacă și să-și vadă de treaba lui. Dar bietul om atunci, sărmanul, strigă mai tare disperat: ai milă, Doamne, și de mine! Și atunci Iisus l-a chemat: hai, îndrăznește, scoală, vino. Iar orbul a sărit în sus, a aruncat haina în țărână și a alergat spre Iisus: Rabuni, să capăt vederea. Bartimeu se ruga cu credință, iar Iisus de orb s-a îndurat și în rugă i-a dat biruință. El cu milă-i dese vedere, bătrânul fiind bucuros nespus, cântând și lăudând pe Domnul, o porni îndată cu Iisus. De aceea laud pe Domnul și voi merge cântând după El, căci cu El calea bună și dreaptă în curând se sfârșește în cer.